Vă mulțumesc foarte mult că v-ați făcut timp să ne răspundeți la câteva întrebări. Sperăm să inspirăm antreprenori. Pentru început, vreau să-mi spuneți așa. Care este primul lucru pe care ar trebui să-l știe antreprenorii în momentul în care, evident că își doresc creștere, că nu cred că își dorește nimeni să scadă din momentul în care a început să facă ceva, dar ce ar trebui să nu omită niciodată și să aibă tot timpul în evidență? Cred că intrăm într-o zonă foarte periculoasă aici, apropo de primul lucru, cel mai important și așa mai departe. Eu cred că e un cumul de factori în principiu la care oamenii ar trebui să fie atenți când vor să dezvolte în vreun fel sau altul, că începem de la dezvoltarea individuală, deci la dezvoltarea business-ului și așa mai departe. Eu cred că lucru pe care n-ar trebui să-l uităm nici o secundă este faptul că în final este vorba despre viața noastră și despre urmele pe care le lăsăm după ce ne cam ducem de pe aici, știi? Și indiferent cu ce ne-am alege aici în viața asta, nu o să ducem nimic cu noi. Asta a fost o mare conștientizare și pentru mine, pentru că la finalul zilei, când se dă stingerea și te bagă ăștia la minus 2, nu mai duci nimic cu tine de aici. Eu cred că asta e o mare conștientizare apropo de faptul că suntem doar administratori a tot ceea ce primim în viață, pentru că în final nimic din ceea ce avem n-am făcut, am primit într-un fel sau altul. Ceea ce putem noi face este să amplificăm efectele darurilor pe care le-am primit, a harului pe care l-am primit și așa mai departe. Sunt foarte multe persoane care nu știu, de ce, care e misiunea lor aici. Că ați vorbit despre asta. Eu cred că oamenii, de fapt, nu că nu știu, nu aud care e misiunea lor. E atât de mult zgomot și oamenii chiar caută zgomot. Când suntem tineri și când am fost și eu mai tânăr, căutam discoteci cu zeci de sute mii de decibeli, acum căutăm festivaluri cu tot felul de gălăgie în jurul nostru și evident că cu urechile înfundate n-ai cum să auzi care e chemarea ta în final, știi? Și atunci, de asta cred că e foarte, foarte important să ne liniștim în primul rând, să ne ascultăm sufletul, mintea, rațiunea, dacă pornim de la nivelul ăsta și să auzim de fapt care e chemarea pentru fiecare dintre noi. Nu e un lucru simplu, evident. Că acum asta vreau să întreb, cum facem asta? Eu vorbesc acum din papucii de 50 plus și mie mi-au luat vreo 40 de ani să găsesc oarecum busola, încă, să zicem, calea o mai caut, știi, pentru că na, e un proces, dar e foarte important să ne oprim. Eu cred că asta e cel mai important lucru, pentru că la finalul zilei, indiferent ce ai face, cât de fain ar fi fost distracția de azi noapte, de săptămâna trecută, oamenii cu care te-ai înconjurat și mai departe, foarte interesant este că după ce se termină evenimentul, o să găsești o mare gaură în tine, un hău, știi, o chestie de-asta neumplută de nimic, știi? Adică s-a terminat, bun. Și cu ce m-am ales? Păi cu dureri de cap, de ficat, de spate, de picioare, am dat seama multe, știi? Ei, și cred că asta, în final, trebuie să fie începutul căutărilor. Un fel de regăsire a sinelui. Absolut. Ne ajută în felul ăsta, nu știu, cel mai mult cei din jur, familia, poate că un coach, poate că un psiholog care ne face să vedem lucrurile din altă perspectivă, credința? Eu cred că sunt mai multe nivele. Prietenul meu, Andy Sechi, spunea la un moment dat că răspunsurile sunt undeva în trei zone. Cel mai adesea oamenii, cel puțin în tinerețe și eu am făcut greșeala asta mulți ani de zile, caută răspunsurile în cap. Adică căutăm răspunsuri raționale la lucrurile care ni se întâmplă. Da? Al doilea nivel este căutarea răspunsului în corp, cumva. Adică corpul tău îți spune când ești bine, când nu ești bine și simți. Și spui, nu sunt bine, nu mă simt bine, nu sunt ok, nu sunt confortabil cu mine, cu viața mea, cu ceea ce mi se întâmplă, știi? Al treilea lucru este în ceilalți, așa cum zici, în jur, în contextul în care ești, și mai departe. De aia se spune că contează atât de mult contextele în care ești, de aia venim la conferințe de business, de aia venim la întâlniri de tot felul, ca să ne impregnăm cumva de duhul, de aura celor care sunt aici. Și în al patrulea rând, dacă vrei, probabil cea mai înaltă instanță pe care foarte rar reușim să o accesăm, este a căuta răspunsurile în verticală, știi, cumva conectarea cu ceva superior, cu divinitatea, cu Dumnezeu, dacă e să-i spunem pe nume într-un fel sau altul. Și atunci, eu cred că astea sunt treptele, de fapt. Și mă regăsesc toată viața mea pe parcursul ăsta. Și, repet, prima căutare este, hai să găsim răspunsuri logice la lucruri spirituale. Nu se poate.
Care au fost momentele în care a trebuit să ieșiți din zonele de confort? Păi sunt foarte dese, adică ce se întâmplă? Eu cred că ieși din zona de confort în fiecare zi când stai unul calea și îți vine să ieși afară din mașină și să dai cu el de pământ și să-ți tai acest impuls. Evident că în multe cazuri vom vedea ieșirea de zona de confort doar când vorbim de creștere și de uite ce mi-am propus să fac și mi-am depășit fricile și mi-am depășit angoasele și așa mai departe și uite ce descoperire am făcut. Spunea cineva, Warren Buffett, am găsit o zicere de-a lui mai săptămânile trecute, apropo de zona de investiții, spune, cel mai mare risc pe care l-au investitorii este că ceea ce știu ei despre piață este mic comparativ cu ce este piața în genere, doar că nu asta e problema adevărată. Problema autentică este că nu știu care este limita necunoașterii lor și trec de multe ori peste ea și acolo încep să piardă foarte mulți bani. Deci eu cred că asta de fapt e zona în care, apropo de zona de confort, trebuie să cunoști foarte bine barierele în care singur te-ai înconjurat făcându-ți zona ta de confort și să vezi ce înseamnă când treci dincolo de chestia respectivă, ce găsești acolo. S-ar putea să fie lucruri bune și în multe cazuri constatăm personal că sunt lucruri bune și faine, dar în timp vedem că probabil am apucat-o pe căi greșite, trebuie să ne întoarcem înapoi la setările inițiale și alte lucruri de genul ăsta. Cum ați trecut peste momentele ca și mindset? Pentru că totul pleacă din minte și asta învățăm cel mai mult și cel mai des în evenimentele cu antreprenori. E vorba, totul pleacă de aici, da? Și atunci, care sunt lucrurile la care trebuie să ne gândim în momentul în care avem piedici? Ca să ieșim puțin din zona aia, așa, din barierele alea. M-aș întoarce un pic la clasificarea de mai devreme și spunem că ne spunem și de fapt am fost învățați că totul pleacă din minte. Pentru că e nivelul cel mai superficial și cel mai vizibil. Da? Noi credem că totul pleacă din minte, de fapt totul pleacă din suflet. Corect. Și atunci, jucându-ne doar cu nivelul minții și spunând ok, be positive, gândește bine, gândește frumos, and so on, rezolvăm lucrurile. De fapt, nu reușim decât să mascăm. Uh-huh. Punem un kil de fond de ten, dacă vrei, pe un braț care a fost rănit de o palmă sau un pumn sau așa mai departe, nu rezolv absolut nimic chestia asta, decât că cei din jur nu te văd. Okay? Chiar erau niște psihologi. Dar simți tu în final, în sufletul tău, rana pe care cel de lângă tine ți-o provocat-o. Deci, la final, lucrând doar în acest nivel de superficialitate, de suprafață, de spoială, că asta ne învață tot contextul nostru, schimbă-ți atitudinea, schimbă-ți mindset-ul și așa mai departe și o să-ți fie totul ok. Nu e adevărat. Părerea mea este că trebuie să crapi cumva această poșghiță pe care ți-ai construit-o de rațional și să lași ceea ce e în sufletul tău să comunice cu adevărata sursă care te va vindeca într-un final. Sunt niște antreprenori, urmăream pe TikTok și pe rețelele de socializare, antreprenori internaționali, care spun de multe ori că ceea ce îți place să faci poate să nu fie ceea ce faci cei mai mulți bani. Și că atunci ar trebui să lași deoparte ceea ce îți place să faci și să faci lucrul din care faci cei mai mulți bani. Vezi, mă întorc din nou la povestea asta cu chemarea. De fapt, care-i treaba ta pe aici pe pământ? Ce rost ai pe aici? Pentru ce te-ai născut? Ca să faci ce? Ca să faci un milion, un miliard, 100 de miliarde de dolari? Bun, și? Ce faci cu asta după aia? Adică, întrebarea mea este, atâta vreme cât tu nu ți-ai descoperit misiunea, rezultatul financiar pe care îl generezi este, de fapt, ceea ce maschează lipsa ta de bucurie, de fericire, de împlinire, de recunoștință sau așa mai departe? Nu! N-ai cum să maschezi sub oricât de mulți bani ai vrea nefericirea ta. Și vedem foarte mulți care cad în capcana asta. Da? Și la ce ajungi? Să intrăm în tot felul de spirale de a ne părăsi familiile, de a ne abandona copiii, de a ne droga în toate direcțiile și de a face petreceri în Ibița. Ok, sau? Ce se întâmplă după asta? Exact. Ajută meditația să ne redescoperim? Ajută rugăciunea, din punctul meu de vedere. Deci, cel puțin pentru noi ca și români, că vorbim cu antreprenori români, noi am
importat niște elemente, dacă vrei, și de mindfulness și de toate lucrurile de genul ăsta, tocmai datorită, dacă vrei, superficialității noastre, că ni rușine, într-un fel, ieșind în vest, să punem genunchiul jos la rugăciune, așa cum făceau și părinții și bunicii noștri. Poate mulți mă vor acuza de cine știe ce practici ancestrale și alte lucruri de genul ăsta, dar eu cred că adevărata conectare, dacă vrei, o avem în genă. Legătura cu divinitatea. Exact, noi nu trebuie să inventăm absolut nimic, pentru că avem tot deja, suntem preparați pentru tot ceea ce avem de făcut în continuare. M-a învățat pe mine o profesoară pe care am avut-o în Anglia, cum că în momentul în care nu ai un răspuns, ai o problemă și nu ai un răspuns, întreabă divinitatea și ai să vezi că o să-ți răspundă, ai să găsești răspunsul la întrebarea pe care o ai în ziua aia sau următoarele zile, dar... Și știi care e paradoxul? Că răspunsul vine prin oamenii din jurul tău. Că dacă trăiești în pustietate, dacă te izolezi, ești, știu eu ce, vrei să fii nu știu ce guru și te ascunzi în vârful muntelui sau așa mai departe și stai acolo așteptând răspunsuri, s-ar putea să ai nevoie de un nivel de iluminare, dacă vrei, absolut fantastică, pe care foarte puțini muritori l-au experimentat de-a lungul timpului. În schimb, pentru noi ceilalți care trăim în grupuri sociale și ne înconjurăm de oameni, răspunsurile divinității, dacă prefer să spunem așa, vin prin oameni. În fiecare zi sunt niște semne pe care divinitatea ți le oferă pe tavă de multe ori, știi? Deci ca și concluzie, sunt importanți banii, dar cel mai important este scopul și ceea ce vrem să rămână în urma noastră, în momentul în care... Sau mai era cineva care spunea, gândește-te la tine, despre ce ai vrea să vorbească lumea despre tine în momentul în care te-ai dus pe lumea cealaltă și te-ai uita tu la cei care vin, practic, acolo, la ceremonia de înmormântare, să spunem așa, și cum vorbesc cu oamenii despre tine. Ce ai vrea ca oamenii aceia să spună despre tine? Este un exercițiu foarte dur, care se face în tot felul de grupuri de astea de dezvoltare, de creștere și așa mai departe, în care să te imaginezi că stai într-un sicriu și tralala și ce spun oamenii în sonda. De fapt, hai să fim realiști, toată povestea asta o spun toți teologii și toți cei care propovăduiesc creștinismul, că la final vine o socoteală finală, dacă este la finalul zilelor, în care trebuie să dai într-un fel sau altul răspuns pentru ceea ce ai făcut cu ceea ce ai primit, știi? Vreau un sfat final de la dumneavoastră pentru toți cei care ne urmăresc, antreprenori sau care sunt în business, care nu, care sunt într-un moment mai greu așa și nu știu dacă chiar ăla este, aia este misiunea lor, așa, își pun sub semnul întrebării misiunea sau rolul sau rostul. Nu știu neapărat dacă e vorba de un sfat sau dacă sunt în poziția de a da atunci sfaturi, dar o să dau un mesaj, că mi se pare mai corect formulat și mesajul meu sună cam așa: dacă deznădejdea în care ai ajuns e atât de mare încât nu mai găsești răspunsuri în capul tău, în cei din jurul tău, ridică ochii spre cer și roagă-L pe Dumnezeu să-ți dea gândul bun ca să te duci mai departe. Pentru că în final, cred că lumea e bună și nu se poate să avem un creator iubitor care creează lucruri urâte și oameni proști și așa mai departe. Așa că cu siguranță va avea și un pic de îngăduință și dragoste și pentru noi. Într-un fel sau altul. Mulțumim frumos pentru sfaturi și pentru timpul ăsta și sperăm să ne vedem la evenimente viitoare. Abia aștept. Mulțumim frumos!